Sunt aici împreună cu Miruna, cake designer la Cofetările Armand. Bună, Miruna! Da? Spune-mi, te rog, ce anume le oferiți voi mirilor? Noi am plecat de la torturile personalizate, torturile de nuntă, însă cu timpul a trebuit să aducem în pachet și candy barurile, pentru că sunt foarte căutate în ultima vreme. Și nu numai candy baruri, facem absolut orice în materie de dulce, de la figurine de ciocolată, statuete de ciocolată, absolut orice ține de dulce, le avem în portofoliu în fiecare zi. Și personalizați cumva toate dulciurile acestea în funcție de evenimentul clientului, de tematică și așa mai departe? Absolut, asta și-a propus Cofetăria Armand, să personalizeze, nu să facă de serie, de asta se cheamă Maison Armand, nu pur și simplu Cofetăria Armand. E de fapt o casă a dulciurilor unde lumea vine și cere exact ce vrea, personalizat, cu nume, cu figurine, cu absolut orice. Personalizat. Noi asta și încercăm să încurajăm din 2013 încoace, personalizarea fiecărui tort în parte. Plecând de la o bază care o găsesc la noi pe site, să încercăm să personalizăm cu orice, de la mesaj, la figurine, la absolut orice, să personalizăm. Nu să facem pe bandă rulantă. Ok. Asta este lucru care vă diferențiază pe voi de ceilalți sau mai există și altele? Da, mai există. Ce câștig am avut noi foarte important a fost compoziția tortului. Compoziția este foarte diferită de ceea ce se găsește pe piață și anume toate sunt pe bază de mus, multă cremă, puțin blat, nu mult blat, ci și puțină cremă. Asta ne diferențiază și, în primul rând, ingredientele care chiar sunt cât se poate de naturale, ciocolată belgiană 100% naturală și asta a făcut diferența între noi și cei de rând. Am înțeles. Spune-mi, te rog, ne-ai vorbit despre compoziții. Care sunt cele mai deosebite compoziții sau dacă ai ceva preferat? Ceea ce prefer eu nu prefer majoritatea. De departe, campionul nostru este Troamusul, cel din 3 feluri de ciocolată. E o rețetă încă de la începutul cofetăriei și nu reușește nicio altă rețetă să-l bată, sub nicio formă. Am tot scos noi și noi rețete, care mai de care, cu fructe, fără fructe, cu tot felul de... Nu a reușit nimic să bată această compoziție. Între clasic și elegant și fin și rafinat și e cumva pe gustul tuturor și chiar a făcut diferența între absolut orice. Așa, da, avem și cu fructe de pădure, cu lămâie, cu caramel, cu toate gusturile din lumea asta, însă acest troamus nu are concurență. Am înțeles. Care este preferatul tău? Preferatul meu în momentul ăsta este tiramisu, culmea. Eu n-am apucat să gust, deși eram de 3 ani în cofetărie, n-am gustat tiramisu. Gustam de obicei compozițiile de tort care se pot personaliza. Tiramisu nu se personalizează și nu apucasem să-l gust. Și este chiar pe rețeta clasică, o originală și este chiar super deosebit și foarte bun. Eu militez pentru compoziții, deși eu nu cu asta mă ocup strict cu decoratul torturilor, iar la compoziții de asta întotdeauna am spus, compozițiile noastre sunt deosebite, nu designul. Că design oricine poate să facă un tort drăguț, să arate bine, dar compozițiile chiar sunt extraordinar de reușite. Povestește-mi puțin despre ceea ce faci tu. Ce înseamnă designul de torturi? Da, multă lume credea că designerul de torturi doar le desenează pe hârtie și alții le reproduc. Nu, le și desenăm pe hârtie când ni se cere lucrul ăsta, dar le și facem, le decorăm. Primesc de la doamnele din laborator care sunt cu ani de experiență și în locuri cu nume mari. Primesc tortul, compoziția gata făcută, iar eu urmează să-l îmbrac și să-l decorez cu flori, fluturi și ce mai cere fiecare. Cam asta fac. Am înțeles. Spune-mi dacă ai avut un tort deosebit ca și design, ceva ce ți-a rămas în minte. Am avut destul de multe torturi din astea cu design deosebit, replici după torturi foarte celebre, cum e cel al lui William și Kate, prinții. Am avut de curând replica. Torturi foarte mari, astea foarte mari. Mie îmi plac astea foarte mari, pentru că pot lucra cu foarte multe detalii. Așa, pe torturile mici e greu să fac niște detalii foarte mici. N-am unul preferat, sunt foarte multe. Chiar nu pot să găsesc unul anume, au fost destul de multe și n-aș putea să... Am unul preferat acum la târgul acesta, care e desfăcut în jumate și la jumătate sunt multe flori. E tăiat pe jumătate, fix pe jumătate un tort. E o idee ce n-am văzut în altă parte, nu mai mergem pe clasic, pe rotund, am încercat ceva nou.
Și mai avem multe alte chestii de genul. Am înțeles. Spune-mi, te rog, cam cât durează crearea unui tort de nuntă? De la 24 de ore până la o săptămână și timpul ăsta e datorat detaliilor. Dacă e un tort simplu, durează strict doar compoziția, de făcut compoziția și de îmbrăcat tortul într-un timp foarte scurt, sau sunt torturi cu multe flori, multe detalii care pot dura chiar până la 3 zile, depinde. Cum a fost cel al replica prinților, undeva la 2 zile au durat numai detaliile. Am înțeles, impresionant. Impresionant, da, chiar da. A fost un tort destul de mare și a avut undeva la 500 de flori, ceva de genul, peste 500 de flori. Și mici și mari, dar au fost peste 500 de flori, la care s-a lucrat manual, petală cu petală și a fost mult de muncă, da. Mirii sunt conștienți de nivelul de detalii implicate și de cât de mult durează acest proces? Din păcate, la noi e de curând scoasă pe piață ideea asta de personalizarea torturilor și mulți dintre ei nu-și dau seama. Și cred că se pot face așa, bătând din palme. Unele, da, se pot face foarte rapid, dar sunt alea cu ștanțe, cu cerculețe, cu alea se pot face. În 2 ore nu avem ce face cu ele. Însă nu și astea cu flori și nu cred că și imaginează. Eu chiar am rugat și am arătat persoanelor care ne apreciază pe social media să vadă poze. Am făcut poze la fiecare pas în parte ca să-și poată da seama ce înseamnă un simplu trandafir de făcut. Cum se face petală cu petală și cât poate să ia. Că își poate da seama când vede pas cu pas ce înseamnă un singur trandafir. Nu mai vorbim când sunt 10 pe un tort. Și atunci, da, încerc să le arăt și să învăț cât se poate de mult și se simte chestia asta de la un an la altul și din ceea ce cer ei, din ce încep să ceară și de cum ne apreciază munca, din ce în ce mai mult. Am înțeles. Spune-mi, te rog, cu ce veniți nou în sezonul 2015? În sezonul 2015 ne-am propus, pe lângă designul ăsta de a modela, pe lângă modelajul florilor, fluturilor și așa mai departe, să venim cu o chestie nouă la noi în România. Recunosc că nu e inventată de noi, ci am văzut-o în străinătate, cu proiecții animate pe tort. Tortul este alb, simplu, roz, simplu, negru, simplu și atât. Și noi, fiind toți de la arte plastice, suntem chiar toți cu studii de genul, putem și crea animații pe calculator și să le proiectăm pe tort, de la poze la absolut orice flori care cresc, se învârt, colorează, iar se decolorează și așa mai departe. Presupun că lumea a devenit mai deschisă în momentul în care au apărut Naked Cakes-urile și au început să înțeleagă că se mai poate și altceva. Exact, n-am avut foarte multe modele, încă sunt reticenți la modele de genul, pun întrebări, încearcă, dar într-un final sunt așa, poate data viitoare, încă nu sunt. La noi suntem cumva așa cu un pas în urmă, din păcate, dar cu siguranță o să-i batem în viitorul apropiat, sunt convinsă de asta. Corect. Spune-mi, te rog, din punct de vedere costuri, ce înseamnă un tort ca cel pe care mi l-ai descris mai devreme, mă refer la cel cu animații și personalizat 100%? Personalizat 100% poate ajunge undeva la 160 de lei pe kilogram. Asta este un preț destul de mare pentru mulți, însă asta și-a propus cofetăria Armand să aibă prețuri pentru absolut toate buzunarele. Și asta, cine a călcat în cofetăria noastră, a văzut că avem de la 75 de lei pe kilogram, cu mult sub prețurile pe care le găsesc în alte parte și calitate foarte bună a compoziției și a designului, până la 190, la 190 de lei pe kilogram vorbim de foiță de aur, de pietre, de dantelă comestibilă sau chiar 240 de lei kilogramul, unde îi se oferă un certificat de unicitate. Eu tortul ăla nu-l mai reproduc, nu-l pun pe site ca nimeni să nu poată reproduce și aia înseamnă a fi unic cu adevărat, să-și personalizeze, ca să nu-l mai poată avea nimeni. Eu am fost inițial reticentă la ideea asta de a oferi unicitate, nu credeam că cineva va vrea să dea niște bani pentru așa ceva și am fost șocată să văd că sunt foarte mulți care își doresc să nu fie copiați, ceea ce mă bucur că asta înseamnă că își doresc ceva personal. Exact asta vreau și eu să te întreb, dar mi-ai răspuns deja la întrebare. Mulțumesc frumos pentru timpul acordat! O seară frumoasă!